astăzi ca pentru majoritatea elevilor în acest an școlar, grădinițele, școlile și universitățile să nu se mai redeschidă. Deci nu se va întoarce elevul, studentul fizic la cursuri. Anul școlar se va termina pe 12 iunie. Până atunci vor continua formele de învățământ la distanță, așa cum s-au întâmplat lucrurile și până acum și până în 12 iunie, elevii vor avea mediile încheiate cu notele pe care le au acum. În cazuri excepționale, sigur, se mai poate face o evaluare suplimentară. Repet, grădinițele, școlile, universitățile nu se vor redeschide în acest an școlar universitar. Se vor redeschide în septembrie, când începe noul an școlar.